Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Și știu că n-am mai postat de o săptămână, dar ne apucăm cu clipurile din nou. Da, iarăși. Da, și în acest clip o să vedem ce facem și mai târziu o să vină niște prieteni de-ai noștri, da, și verișorul meu, Puffy, și da, minionule, spune ce ai pățit. M-am lovit și la ochiul ăsta și nu prea mai văd bine. Da, sărăcuțul s-a lovit și la ochiul ăsta și nu mai vede bine. Da, și a plecat Mițu pentru că a venit Puffy, verișorul lui, s-a dus să mănânce ceva. Și ne distrăm acasă. E cineva! Da, cine e? Bună, haideți, intrați, haideți. Da, și ziceam, ups, unde mi-e băbețica? Da, ești maker că ne-am întâlnit după atâta timp. Da, nu ne-am mai văzut de când hoția aceea ne-a întrerupt prietenia. Da, știu, a fost rău. Mă gândesc ce mai face ceilalți prieteni, Pinguinul și ceilalți. Dacă i-aș găsi într-o zi, m-aș bucura. Asta, hei, vreau să vă spun că am venit și eu și cu prietenii mei. Ok, foarte bine. Putem să ne ducem să ne jucăm cu ceilalți? Desigur. Bine. De ce nimeni nu vrea să se joace cu mine? Hei, poți să mă joc cu tine? Da, desigur. Haide. Ui. Tare. Da, foarte. Unde sunt bananele? Wow, îmi place de băiatul ăsta. Ești frumos. Da, unde sunt bananele? Nu știu. Hei, Zomz, limbajul. Da, desigur. Nu știu. Înghețată, vedeți acum cât e rece. Înghețată. Înghețată, hai să mergem. Hai. Vrem și noi. Ok, deci ce vreți să vă dau? E bine, nu știu. Vreau o aromă de ciocolată. Eu vreau o aromă de mentă. Tim, Mersi. E bun. Ce bună e înghețată, cred că și-a lui Puffy e delicioasă. Da, și... Stai, e înghețată? Cred că da. Haide. Înghețată de vanilie. Da, și eu vreau o înghețată de mentă. Ok, stai să vedem, stai să văd ce mai am. Tare, vanilie. Ok, iar aceasta este a ta. Este cu mentă, numai că este aici mentă, am mai pus niște fulgi și cu sos de căpșuni. E bună și așa. Ce bună e înghețata, cred că și e delicioasă înghețata lui Joseph. Restaurant de săraci are decât 7 stele, n-are 10. Nu e așa? Da, drăguțule, da. E să mănânc de mână. Nane? Da, scumple, da. Și... Hai Puffy, lăsăm că noi doi vom dormi aici. Ok, haide. Ce bine e. Să privi stelele. Wow, ce frumos e. Ok, timpul să mă culc. Nu prea văd nimic, dar e bine. Mi-e somn. Ți-e și ție somn? Da, dacă vrei, ne putem pune la culcare. Dar unde este patul? Puțin mai departe. Aici, puțin. Tare, haide să dormim. Haide. Neam. Manele. Ce aveți cu ele? Da, drăguțule, hai să dormim. Ce rale.